nu pot normal să iau un pasager pe partea dreaptă. Sincer? Sincer nu știu. Sunt la vreo 70. Mereu îmi plăceau mașinile sovietice pentru că sunt mai vechi. Sunt 100% datorită bunicului. Mă numesc Ion Pavalache, conduc un Renault Super 5 din 1985, care este de fapt a doua generație a modelului Renault R5. Am acest Renault de 3 ani deja. L-am procurat de pe loc, de pe loc, hai să spunem din Belt. Mereu îmi plăceau mașinile sovietice pentru că sunt mai vechi. Nu eram adept a erei astea, disco, anii 80 și tot așa mai departe. Hai să spunem, pe ea am luat-o din simplu motiv că avea o stare absolut, practic, impecabilă, în afară de careva mici dereglări pe caroserie. Și iarăși nu era vorba de rugină, era vorba de careva urme lăsate de exploatare. Pentru că eram practic sigur că el nu are vopseaua originală. Dar asta pentru mine este cel mai, de fapt, cred că important. Pentru că dacă nu mai prezintă interes dacă nu are vopseaua originală. Da, și de fapt s-a adeverit că mașina într-adevăr era în vopsea originală, avea toate piesele pe ea originale, absolut fără nicio urmă de intervenții chirurgicale sau fără tuning-uri anilor 90, începutul anilor 2000. De fapt, pornea la cheie deodată, adică nu avea nicio problemă și acumulatorul până acum e al ei. Eu cu acumulatorul ăsta am cumpărat. Omul vroia pe ea, dacă nu greșesc, 1000 și spunea că prețul nu se discută absolut deloc. Însă prețul s-a discutat pe parcursul a vreo 2 luni de zile. Domnul în cauză deja știa toate mașinile noastre, el deja era follower la pagina de Instagram și tot așa mai departe. Adică el deja el vroia să ne vândă nou. Din simplu motiv că el a spus că mașina aparținea lui tatălui. A spus că tata nu vrea ca mașina să nimerească în mâini rele, respectiv eu vreau voi să o luați. A durat, cum am mai spus, 2 luni de zile aproape discuțiile despre preț, după care pur și simplu am mers, am pornit-o și am venit acasă. Prima mea mașină a fost Volga, respectiv o mașină mare. Mereu îmi plăceau mașinile mari, vechi. Până nu a apărut a 3-lea membru a familiei mele de mașini, Zazu, când am înțeles ce înseamnă farmecul unei mașini mici. Deja, hai să spunem, astea mari s-au dus pe al doilea plan, mai mult. Mașinile franceze, în genere, adică mai ales Renault, niciodată nu-mi provoca nimic deosebit. Când mi-am ales facultatea, mi-am ales designul industrial. Respectiv, când am scris diploma, asta a fost redesignul Citroenului DS. Și cred că studiind istoria DS-ului și toate detaliile, toate momentele astea franceze vechi, cred că de la el a început mai mult dorința de a încerca o mașină franceză. Și pentru că e franceză, e mică, era în stare care total corespunde cerințelor mele, Renault 5. De fapt, ediția Campus ca ediție, ca completația mașinii, să spunem, deja atunci în anii aia nu era chiar așa cum e acum, ce ne imaginăm acum, că dacă e ediție limitată e ceva special. De fapt, specialitatea ei e faptul că ea nu are nimic. E cea mai apropiată de popor, într-un cuvânt oricare. Și probabil asta și este special în ea, de ce ea m-a atras, pentru că există completații mult mai dotate, mai interesante, cum ar fi Baccarat, spre exemplu. 5-ul e, de fapt, Citroen D-Chevaux, pur și simplu mai nou. De asta cred că, totuși, să fi fost o completație mai bogată, nu știu. Probabil din cauza la asta, pentru că e Spartan. E cel mai mare motor din gamă, dacă să excludem versiunea turbo, e 1.4, cutie în 4 trepte, foarte lungi, sunt la vreo 70. 70, 80, așa ceva. Nu știu precis. Pentru că, iarăși, ele foarte tare variau de la pre-restyle, post-restyle și tot așa mai departe. Adică
Nu-i clar. Sunt unele care au 70, sunt unele care au 90 de cai, sunt care au 60 de cai. Nu știu, cred că totuși sunt adept a originalului, pentru că sunt perfecționist, nu știu. Nu accept nimic altceva în afară de original. Pentru că, da, alții vor spune că jantele nu sunt originale și cauciucurile nu sunt originale, dar tindem spre asta. Tindem spre asta pentru că vreau totuși să am două setup-uri. Să fie suspensia originală și suspensia asta low, la fel și roțile. Căutarea anvelopelor Michelin MXL deja de aproape 3 ani de zile merge, așa că totul va fi. Volga nu am scos-o la drum până nu i-am pus bujiile originale, sovietice, pentru că altele nu merg. Aveam doar 3 și vreo 4 luni de zile am căutat pe 4. La fel cu cablajele, cu tot absolut, pentru că am în garaj 3 acumulatoare sovietice, care de fapt vreau să încerc să le restabilesc. Eu consider că mașina originală, veche, trebuie să aibă farmecul, șarmul ei, pentru că altfel nu e plăcerea din ea. Când urci în ea și ea miroase așa cum ar trebui să miroase ea 40 de ani în urmă, așa și trebuie să fie. Nu poate să fie altfel. După părerea mea, starea care e acum a mașinii e de fapt nici măcar cred că 80% finisat. Dar luând în considerare că am procurat-o toamna, e exact 3 ani acum. Donatoarele. De fapt, cum am mai spus, mașina avea o stare practic impecabilă. De fapt, era completă total. Avea tot la locul ei. Primul donator a apărut din motiv că era nevoie de niște butoane pe panoul de bord. Și în plus m-am gândit că oricum, dacă încep o restaurare, oricum va mai fi nevoie de câte ceva. Dar așa s-a primit că un donator a fost în Cinciuș. Când s-a ajuns la întrebarea cu plasticurile din interior pe partea spate, pentru că se fixează ele, fiecare din ele, pe 12 fixatoare specifice, care în jurul la 7-8 luni nu s-au găsit nicăieri, inclusiv la dealer, inclusiv la comandă din Franța, nici de cum. Nici o variantă, absolut nimic. Nu mi-ajungeau 4. Nu mi-ajungeau doar 4 din 24, de fapt, total. Deci, cum îmi spuneau mulți, aș fi putut să asamblez pur și simplu așa, să nu pun 2 într-o parte și 2 în alta, pentru că, să fim sinceri, 10 bucăți la una. Ea nu va face zgomot. Nu s-a asamblat o singură parte, au mers mai departe căutările, cu 180 de euro mi-am procurat donator. S-a găsit al doilea donator, care de fapt le avea și cât de straniu un arsenal, el s-a procurat pentru 4 fixatoare de 1 centimetru fiecare, cred. Deci nu cred că am avut vreodată vreo mașină veche care să nu te aducă câteodată la niște stări de gen să nu mai vrei să o mai ai, să o vinzi, să nu mai auzi de mașina asta, pentru că câteodată, într-adevăr, sunt momente când te scoate lucrul ăsta. Nu pot normal să iau un pasager pe partea dreaptă sau ne mai vorbim despre bancheta din spate cu mine, din simplu motiv că, din câte foarte bine se aude, arcul din spate deloc nu acceptă așa variante. Însă, totuși, în schimb, da, eu cred că te alimentezi din atmosfera care ea o aduce, ți-o face în genere. Pasiunea așa are originea de la prima mașină apărută la mine în așa numita colecție, probabil. E vorba de un Gaz 24 Volga, original culoare neagră, la fel vopsea originală. Da, mașina nu e în stare bună, de fapt departe nu e în stare bună. Mai exact, cred că chiar nici nu e cazul ca mașina asta, dacă nu ar avea o istorie în spatele ei, nici nu cred că e cazul de a o mai readuce la viață. Pentru că rugina, de fapt, și-a făcut treaba. Ideea e că mașina are istoria ei. Ea a fost mașina care m-a adus de la maternitate. Ea a fost mașina la volanul căreia cred că prima dată am simțit ce
ceea ce a trezit în mine toate sentimentele, toate emoțiile față de o mașină veche. Iarăși, de ce vorbim despre mașini vechi? Pentru că asta de fapt e mașină. Asta e mașină. Ceea ce avem acum, cred că e o unitate de transport, pur și simplu, care își are scopul de a te transporta din punctul A în punctul B. Atunci era altceva. Erau alte timpuri, era altă inginerie, oamenii făceau mașinile. Și oamenii erau alții. Da, ceea ce vedem în față e un GAZ-24 produs mai târziu decât s-ar fi dorit, desigur, în 1983. E a doua serie deja de GAZ-24. E originală neagră din uzină. E originală cu tapiserie roșie din uzină. A fost o mașină personală a unui KGBist. A fost procurată prin 94-95, deja de bunicul. Parcursul, nu știu exact a câtele cercuri are, cel mai probabil că e al doilea și e ceva de gen 160-170 de mii. Asta e mașina în care am călătorit când eram mic copil. Aici m-am învățat să merg, să conduc și cred că asta a fost prima mașină în care am mers în genere, nu doar la volan. Vedem ce o așteaptă mai departe, dar până când planuri nu sunt. Nu știu, poate din motiv că parțial am impresia că mă tem să mă apuc de ea. Nu știu de ce. Îmi place să știu că ea e așa. Că ea există și atât. Că ea doar există. Nu știu. Poate asta e o oarecare problemă la nivel de aici undeva. Probabil, anume, această mașină are cea mai interesantă istorie din toate care le am eu. Dacă totuși să excludem partea mai emoțională cu Volga Neagră, asta e cea mai... Alături de mașina asta, să spunem, a crescut și clubul. Alături de mașina asta am crescut și noi ca oameni care cât de cât mai cunoaștem în mașini clasice și în tehnică și tot așa mai departe. Asta e a doua mea mașină, de fapt apărută. Pe ea o am din 2014. Mai exact, sunt aproape 8 ani de zile. E un GAZ-2402 Volga. 2402 e numele de model a caroseriei Break. Probabil e neobișnuită mașina prin faptul că e practic unica rămasă, de fapt într-așa stare e unica rămasă de așa model în Moldova. A fost procurată de la o familie de profesori care înainte de procurare, ultimii 22-23 de ani au ținut-o fără mișcare. Deci, dacă stăm să calculăm, mașina a mers maxim 10 ani. Asta e mașina cu care noi am călătorit cel mai mult. Asta ea cu treierat practic toată România de multe ori, și de la nord la sud și de la vest la est. Am parcurs pe ea în jur de vreo 27-30 de mii de kilometri cu siguranță. E un model din uzină cu 7 locuri, nu e ambulanță, cum foarte mulți cred când o văd pe drum. E o mașină revopsită, nu e în vopseaua ei originală, dar e revopsită la sfârșitul anilor 80 de fostul proprietar, pentru că, să fim sinceri, alta nu mai e, precis nu mai e, în vopseaua originală nu sunt. Spoilerul e original, de fapt, iarăși, foarte mulți spun că e făcut manual. E o mașină care trezește foarte multe nedumeriri în rândul oamenilor, mai ales de peste hotare. Dacă la noi ea e o ambulanță tipică, pentru români ea e ceva făcut handmade, pentru că nu au existat break-uri din uzină, așa spun ei. E mai trist un pic aici, dar oricum mașinile sunt rarități. Spune-te, rog, despre ele. Asta nu e a meu, despre asta nu vreau să vorbesc. Da, aici e un pic mai trist și mașinile sunt un pic mai triste, dar asta pur și simplu, să spunem, mașini din lista de mașini salvate de la moarte. Doar din motivul ăsta le-au fost procurate, deoarece reprezintă
Sunt niște mașini extrem de rare. Cum ar fi exemplarul dat, Moskvici 433. Nu există statistici anume, dar în lume mai sunt în viață mașini între așa caroserie, hai să spunem, de la 100 până la 200 de bucăți, adică nu mai mult. Ușile, față, aripile, toate astea nu sunt a ei originale, le sunt schimbate. Doar partea spate s-a păstrat a ei originală. E ceva ce de fapt și e cel mai rar, pentru că restul merge de la obișnuită. Dacă să vorbim de anume despre ea, a fost procurată la preț de 3 ori mai mic decât metalul în acea perioadă, pur și simplu pentru că omul vrea să scape de ea. Mai exact e vorba de 800 de lei. Are și motorul, e la locul său și e motorul original cu numărul care corespunde cu caroserie. Adică, de fapt, e o mașină destul de interesantă care s-ar putea de adus la o stare mai bună, dar nu cred că sunt gata, pentru că asta necesită precis foarte multe investiții. Asta, la fel, e o mașină cu o istorie mai puțin colorată, gen procurată mai mult la fel ca și Renault, din cauza faptului că mașina era într-o stare destul de ok. Nu pot să spun că e stare super, e pur și simplu o stare destul de bună. Dacă să vorbim despre IJ 412, ceea ce este el de fapt, niciodată n-am iubit mașina asta. Niciodată. Dacă alegeam între Moskvici, mereu era Moskviciurile produse în Moscova. Adică asta e Moscova, ăla albastru e Moscova, galben tot e Moscova. IJ-urile sunt mașini produse deja în Ijevsk. Nu le iubeam din simplu motiv că nu-mi plăcea cum arată. Până n-am înțeles, și de fapt din cauza că astea produse în Moscova erau un deficit foarte mare. Adică ele nu erau, practic niciodată nu le vedeai pe drum. Da, 2140 deja da, dar 412-le era o mașină înscrisă în cartea roșie. IJ-urile erau foarte multe. Până n-am înțeles la un moment dat că deja de mult timp nu am văzut niciunul. Absolut niciunul. De când a intrat în modă cu mașinile astea vechi să le dai la fier vechi, s-au pierdut foarte multe exemplare de genul IJ-ului dat. Nu e o mașină interesantă din punct de vedere a anului sau din punct de vedere a prețului său de colecție. E un simplu IJ 412, culoare apropo e numită banan, pentru că e un galben destul de deschis. E o mașină în stare originală, la fel, vopsea originală, toate piesele sunt originale, tot, inclusiv interiorul. Are un parcurs de 50.000, dacă nu greșesc, ceva aproximativ. A fost procurată la fel ca și Renault din Belts, nu știu ce am eu cu Belts-ul. E din 82, a circulat până nu de mult, până se termina sezonul și i-au expirat și actele, testarea, asigurarea. De asta deja ea nu mai circulă, dar cine știe, posibil la anul vom cutreiera mai departe cu ea străzii. Și cred că e capabilă să pornească. Doar că cum asta des are loc, o mașină veche sovietică necesită foarte multă dragoste. Not today! No. Cu părere de rău, eu nu consider așa. Vă propun la moment, au mai rămas încă două. De fapt, dacă nu sunteți împotrivă, se află într-un singur loc și putem să mergem și încolo.
credeam, e o mașină în proces de restaurare, dar nu știu, zazurile 966 prezintă o mare problemă pentru a fi restaurat. S-ar părea că mașinile sovietice mereu erau create mulți ani să trăiască și să schimbi piesele de pe una pe alta și așa și să țină până la sfârșitul vieții, numai nu în cazul Zazului. În cazul Zazului câteodată au fost perioade când între același an de 2 ori se schimba ceva. Dar se schimba la nivel de caroserie, adică tu nu poți să asamblezi o mașină din 69 utilizând, spre exemplu, urechile de peripele din spate de pe mașină din 70 sau 71, pentru că ele sunt diferite. Ele și lungimea e diferită și metoda de fixare e diferită, tot absolut e diferit. Automobilul a fost procurat vreo 5 ani în urmă din Florești. Automobilul era total complet, absolut totul întreg, absolut totul funcțional. Am venit, de fapt, chiar pe roate acasă, din Florești. Am început procesul de dezmembrare totală a mașinii cu ideea de a fi restaurată, pentru că erau ideile că Zazul e cea mai simplă mașină sovietică. Și repejorul facem și gata. Nu, este deja, dacă nu greșesc, a 4-lea an. Din toate piesele care se căutau, s-a găsit doar o cutie de așa dimensiuni, plină cu piese. De ce? Pentru că tot absolut ce se asamblează la mașină și ce se caută pentru ea, se caută cu ștampila de 1969. Părând a fi cea mai simplă, s-a dovedit a fi cea mai complicată mașină, până când ea este în stare de depozitare. A doilea e Civic, Honda Civic EF din 1991, e ultimul an de producție a caroseriei EF. E ultima achiziție, de fapt. Da, măcar că are aproape un an de când e în posesia mea. E un Civic cu motor 1.4 cu dual carb. Am avut un Civic pe care l-am vândut și asta a fost probabil cea mai rea decizie care am luat-o vreodată. Imediat după ce am dat-o am înțeles problema și am început a căuta EF, pentru că din copilărie caroseria asta mă fascina extrem de mult. Ideea a fost de a face din ea ceva foarte rapid și foarte neobișnuit și interesant, mai exact asamblată pe platformă de motor B16 FTEC, care deja toți foarte bine cunoaștem ce e asta. Paralel cu asta, dezbrăcând-o într-un cuvânt, într-un fel oarecare, ușurând-o până la greutăți minim posibile, să spunem, e din uzină, are vreo 950-940 de kilograme, se tindea spre 700 de kilograme și ceva în jur de 180-200 de cai. Pentru că, da, EF-urile, la fel ca și multe alte mașini, deja sunt în cartea roșie și e destul de complicat să găsești una în viață. Păi faptul că de la 7, probabil 8 ani, cam așa ceva, bunicul a început să mă pună la volan, să mă urce la volan și să mă învețe deja primele dirijări cu mașina. Bunicul de multe ori chiar a vrut să vândă mașina, pentru că el avea de fapt altă mașină pe care circula. Asta ieșea doar vara, normal, era la țară, mașina își făcea treburile ei deja de mașină veche. Cred că cu siguranță aș putea să spun că toate skill-urile, toate cunoștințele, toate dorința asta de infinită probabil, de a conduce, de a întreține așa o mașină, sunt 100% datorită bunicului. Și da, cred că poate fi mândru de mine că sunt o destul de nurea continuare a lui. Bunicul, cu părere de rău, da. Brille dans la nuit, viens avec moi et
Ăsta a fost Oameni și Mașini, un proiect Piața Automedia în parteneriat cu Rompetrol Moldova. Un prim episod din 12 episoade al unui prim sezon care vor urma. Abonați-vă, puneți notificări și urmăriți-ne în continuare, iar dacă ai chiar tu o istorie sau cunoști pe cineva cu o istorie excepțională, scrie-ne, lasă-ne să aflăm și să afle întreaga lume despre asta. Nu contează prețul mașinii, nu contează marca, anul de fabricație, poate fi chiar ceva artizanal construit sau un vehicul absolut special. Ne interesează doar să existe acea pasiune auto și dorința de a arăta lumii întregi ceva cu totul excepțional de lângă noi, din Moldova.